Alețu, ce făcea azi la amiez? Dar nu așa aproape, că nu pot să fac nimic. Nu, hai, bă. Uite acolo. Hai, să dansăm un pic. Ia, cum o făcut să Acolo unde stai tu, în fața la ragaz. Stai cu abetă. Hai. Stai, păi vedere rumană. Ia și cârpa are pe jos. Cum se dansează. Hai, lasă aia. Că tu ai treabă cu telefonul Așa, acum, da. și acum îl opresc. Trebuie să dansăm. Păi de ce filmezi aici, mă? Asta e băiatul frumos. Și cu fața la tati. Așa, dansează. Și cum mai face de care? Vedere cu corpulețul? Și cu corpulețul cum fac? Că mami nu știe, arată. Așa? Nu știe, mami. Nu numai ciuciu. Și cu corp. Cu fața la tată. La mine, de apă, dar după aceea arată lumea. Arată Romanu, cum se face? Mâini. Și cum ai făcut astăzi, așa? Ai făcut așa. Tare. Ce? Îți place melodia asta? Da. Da, da. Cine e ăsta, mă? Băiatul. De la televizor? Da. Da. Și cum dansează băiatul ăla, așa, cu corpulețul? Hai, dansează ca pe mami, nu mai știe să danseze. Ce e acolo? Lasă trece, dansează pe gata melodia cu băiatul. Da, dragostea mea. Da, termină melodia. No, ca pe murdăresc. Ia pe murdăresc. Hai, încă o dată. Hai, dar n-am văzut bine, să facă și mami. Cum ai făcut? Nu acolo.